Ia, brigada liniște, Cazi Ploaie, Dragonul, omul chimie. Copii maturizați violent de pretutindeni. Aha, au reușit să ne distrugă o istorie de 2000 de ani în 20 prin toate căcaturile pe care le vezi la TV. Omul Dragonul intră în studio, se pregătește. Aha, check. Așa că, știi că trebuie să o dai. Dacă mă vezi cu toporul, știi că trebuie să o dai. Știi că trebuie să o dai. Dacă mă vezi cu toporul, știi că trebuie să o dai. Știi că trebuie să o dai. Dacă mă vezi cu toporul, știi că trebuie să o dai. Știi că trebuie să o dai. Dacă mă vezi cu toporul, știi că trebuie să o dai.